Salutare, aici Robert de la Dubițarii Motocicliști și astăzi o să vă prezentăm, o să vorbim, o să facem mici teste la frigiderul de la Vevor. Este noul nostru frigider pentru sezonul 2026. E vorba de un frigider de 40 de litri cu zonă duală, și aici și spune dual zone, adică avem frigider și congelator. Ăsta este motivul principal pentru care am dorit să facem acest upgrade, să trecem de la celălalt frigider al nostru, tot de 40 de litri, tot de la Vevor, la ăsta nou. Ieri a ajuns, o să scoatem imediat din cutie și o să vedem ce știe să facă. După cum putem vedea aici pe ecran, frigiderul costă 1179 de lei, dar aplicând codul de reducere de 5%, prețul ajunge la 1120 de lei, cel puțin în momentul ăsta în care noi facem clipul. În descrierea acestui video găsiți link și codul respectiv de reducere. Să trecem la treabă. Cântărește 17 kg tot ce avem noi aici. E ambalat bine de tot. Foarte bine ambalat. Pai, ce frumos e! Avem o vreme foarte frumoasă afară, 15-16 grade soare, doar că bate vântul și ne chinuim un pic cu vântul, cum spuneam. Hai să vedem dacă iasă. Ai, ai, ai! Splendid! Ce putem vedea din prima, cum am scos frigiderul din cutie, evident că avem două compartimente individuale. Vedem că partea de compresor este aici jos. O să vedeți că la un moment dat facem o comparație între ăsta și celălalt. Modelul pe care îl avem momentan în mașină, partea de compresor este sus și fiind doar frigider, partea mare, încăperea îi pe aici și mai are un loc cum ar veni sub. Deci partea asta e un pic mai practică, pentru că totul se întâmplă în partea de sus. Dacă deschidem cele două capace, o să vedem ce avem în interior. Nu am găsit în specificațiile tehnice, dar din câte îmi dau eu seama, cred că vreo 35 de litri îi frigiderul și vreo 5 litri aproximativ, așa ochiometric, ar veni congelatorul. Uite, ce mai avem aici? Accesorii. Cablurile, partea de 12 volți cu bricheta de mașină, cu asta la 12 volți, mufa cu care vine conectat în frigider și bineînțeles că avem și partea de transformator pentru a fi folosit la 220 sau la 110, că am văzut că poate fi folosit atât la 110 volți cât la 220, respectiv 12 volți sau 24. Aici ne este menționat că, uite-te, 39 de litri tot frigiderul, 45 de decibeli ar fi sunetul maxim, ca și consum undeva clasa C, destul de bun. Manualul de utilizare, bineînțeles că vine cu aplicația de pe telefon, se pot scana tot felul de coduri QR pentru treaba aia, interesant. Trebuie să treceți prin toată descrierea asta. Aici ne arată, uite, că se pot detașa ușile, ne arată că vine setat, uite, până la minus 20 de grade poate fi setat ca și temperatură. Bineînțeles că vine cu cele două moduri, Eco și Max. O să vedem exact cât consumă pe fiecare. Aici putem vedea cum vine setat, tot, la ce voltaj lucră. Bun, hai să îl punem la treabă să vedem în cât timp răcește. Următoarea fază este să-mi decuplez frigiderul care momentan este funcțional în mașină. Chiar merge. Acum noi de obicei frigiderul îl lăsăm undeva la 5 grade, rare ori pe 4. De obicei 5 grade cu plus. El pornește în momentul în care ajunge la 7 și când ajunge la 5 decuplează, dar din inerție mai răcește până pe la 4, chiar 3 grade. O să opresc frigiderul. O să îl scoatem afară ca să avem comparație între cele două. O să scot afară și stația de curent.
Eu momentan am una de la All Powers, este modelul R1500 Lite și bineînțeles că avem la noi și panoul solar pliabil, cel de 200 de W, tot de la Vevor. O să facem un setup complet și o să începem testele să vedem câte minute, câte grade și așa mai departe. Bun, scoatem mufa și scoatem frigiderul. La noi frigiderul este foarte simplu prins, doar în partea de jos vine cu câteva prinderi. Hai să vedem comparație 1 la 1. Asta este foarte puțin mai înalt. Lungimea cred că este tot pe acolo și este foarte puțin mai lat ăsta. Până am scos tot setup-ul, m-am încălzit, m-am și dezbrăcat. La soare e foarte cald. Acum urmează să conectăm cablul. Stația de curent momentan este 100% încărcată, deci o să aștept un pic până pot băga panoul în funcțiune. Dar, după cum vă spuneam, panoul ăsta de 200 de W de la Vevor, pliabil, cântărește aproximativ 7 kg. Eu vi-l recomand pentru că este foarte practic, face o treabă bună. Noi avem două bucăți, de obicei le mai legăm în serie ca să câștigăm mai mult power, mai multă energie de la soare. Dar până una alta o să mai avem noi timp să povestim, vreau să îi dăm drumul încet încet la frigider să vedem cât timp răcește. Că noi din coace avem carnea. Hai te rog, Iasmin, aici să le arătăm oamenilor. Uite ce avem noi aici. Avem ceafă de porc, avem o salată și o să ne facem. Deci aici frigiderul încă momentan e la rece, că numai ce l-am decuplat. L-am conectat la curent, a pornit, doar că în soare nu vedem foarte bine pe acel ecran. Drept urmare o să intrăm în Car Fridge, așa se numește aplicația, dăm Start Scanning, îi dăm Permite și mi-a găsit un frigider, apare aici, a și piuit. Press Settings, apăsăm pe Settings ca să facă împerecherea. Bun. Suntem în aplicație, în partea asta a ecranului vă las exact ce văd eu pe partea de afișaj. Deci momentan el este pe 5 grade setat, din câte văd eu aici. Current temperature, temperatura curentă internă este de 18 grade. Așa, left, right. Da? Deci left 18 grade, right 21. În primul rând vreau să vă zic că este ora 14 și 11 minute. El a pornit la ora 14 și 10 minute. O să vedem acum, dacă nu bifăm modul Eco, da? Câți watt ne consumă. Pentru asta cel mai simplu, ca să nu mă duc acum la sculă, o să vedem cât ne zice aplicația. Am intrat și în aplicația stației de curent, vedem clar că este 100%. Și uite-te, între 25 și 31 de watt avem momentan consumul, ceea ce mi se pare un consum foarte bun. Asta e până acum. Hai să mergem înapoi în aplicația frigiderului și să dăm, de exemplu, aici pe right. Momentan el este setat pe minus 20 de grade, ceea ce mi se pare foarte, foarte mult. Aș vrea să îi setez o temperatură, să spunem, de vreo minus, nu știu, 7, 8, să vedem cum ar fi. Hai să lăsăm totuși minus 10. Uite. Minus 10 la partea de congelator, iar la partea de frigider lăsăm plus 5 grade pentru că noi tot timpul așa folosim. Deja au trecut 3 minute, așteptăm. Ideea e că momentan frigiderul avem în soare. În mod normal nu cred că cineva aș ține frigiderul în soare, de obicei este înăuntru mașină unde teoretic cel puțin ar fi ferit de soare, dar noi vedem acum un test real când, nu știu, mergeți la camping undeva și scoateți frigiderul cu voi, aveți o stație mică de curent, aveți un panou solar și vreți să stați voi la grătare, la chestii trestii toată ziua în soare sau la plajă sau habar n-am. Pentru că acest frigider, bineînțeles că nu are destinația strict pentru mașină. Puteți să folosiți în casă, puteți să-l folosiți într-o grădină, într-o curte de vară, indiferent de locație, eu zic că își găsește locul foarte bine.
până se întâmplă răcirea, voiam să vă arăt la frigiderul nostru actual, sau deja putem să-i spunem fostul frigider, că vine și cu roți și are funcția asta de troller. Are un mâner care apăsăm butonul, uite, se ridică și poți să le iei la plimbare. Uite. Se pare o chestie practică în momentul în care știi că tot timpul trebuie să-l transporti, nu-l mai iei în brațe cu tine. Asta e o treabă foarte faină. Iar aici, acum văd că de fapt ușile se pot întoarce. Dacă vă este, de exemplu, mai comod să-l folosiți invers, poate aveți sursa de curent într-o anumită parte și vreți să fie invers frigiderul, ușile se pot întoarce, să se deschidă de aici. Asta e o chestie foarte tare. Au trecut primele 12 minute, iar acum sesizez deja că gradele încep să scadă încet. Drept urmare, până acum și-a făcut freonul, răcirea, compresorul. Dar în frigider, pe partea stângă, avem deja 17 grade, aici arăta mai înainte 19. Și partea dreaptă, unde avem congelatorul, m-a arătat 22 și tocmai s-a schimbat la 20 de grade. Deci clar începe să scadă. Cartea ne dă undeva la o oră jumate răcirea până la minus 20, deci la maximul care îl poate. Bun, și ce mai voiam să vă arăt dincoace în aplicația stației de curent, că de vreo 4-5 minute s-a stabilizat la 48, 50, 52 de W și să nu uităm că acum, drept vă spun că ăsta e încins. Deci nu e vară, vorbim de o lună de martie, dar ăsta e încins. Deci efectiv arde. Arde. Imediat o să trebuiască să ne și mutăm lucrurile în ăsta, că deja începe să răcească interiorul. Bun, nu avem altceva de făcut decât să mai așteptăm. Au trecut 18 minute, frigiderul a ajuns la 15 grade, iar congelatorul a luat-o alert. Putem vedea aici deja la 4 grade. Deci acum, foarte scurt timp, vă spuneam că era la 20 de grade. Uite, 3 grade. În timp ce vorbim, scade văzând cu ochii. Frigiderul acum este pe maxim, deci e consumul lui maxim. Dacă îl dăm pe eco, evident că o să răcească un timp mai îndelungat, dar vreau să văd consumul la cât scade. Deci congelatorul apăsăm eco, dăm pe partea de frigider și vedem că și aici s-a pus tot eco. Și acum așteptăm dincoace în aplicație să vedem la cât scade. De la 50 de W, deja a scăzut la 35-36. Ca să vă faceți o idee, în momentul în care este folosit pe eco sau pe maxim, uite, 32, 30, 25, wow! Deci puteți avea un consum foarte mic dacă cumva, nu știu, considerați că 50 de W e prea mult, dar cu siguranță va dura timp mai îndelungat să răcească. Pe mine acum nu mă interesează să aibă un consum foarte mic, ci să am o răcire cât mai rapidă. Drept urmare, debifăm eco și trecem înapoi pe partea de maxim, la 50 de W. Din câte observ, aceeași setare este valabilă și într-o parte și în alta. Deci nu putem seta, de exemplu, frigiderul pe modul eco, iar congelatorul pe modul maxim. Când apăsăm eco, văd că se decuplează sau se activează în ambele cazuri. Congelatorul deja a ajuns pe minus, deja ne arată minus 1 grad, frigiderul momentan la plus 15 grade, fiind o suprafață mult mai mare de răcire, durează mai mult. Uite, congelatorul văzând cu ochii minus 2. Ceea ce e bine, înseamnă că o să putem răci relativ foarte ușor compartimentul ăla. Vorbim de 19 minute de când am dat drumul. Revin foarte scurt la panou. Până frigiderul se răcește, vreau să arăt cât de repede și cât de simplu se folosește un panou solar pliabil. Cam despre asta vorbim. Aici are o capsă care se poate pune, sau mai exact un sky. Și asta înseamnă să împachetez înapoi panoul. Avem trecut frumos vevor. Aici avem cablurile, care bineînțeles că sunt cu mufe MC4 la capăt, mufele clasice pentru panourile solare și în completare mai avem încă tot așa MC4
cu multe alte adaptoare, printre care cel mai comun este XT60, această mufă portocalie galbenă în funcție de caz. Mai avem ceva mufe din astea tip transformator cumva. Și mufa asta care nu știu exact cum se numește, roșu cu negru. Și acum dacă tot l-am demontat, să îl și montăm la loc. În mijloc aici are un sky care se desface, se pliază pur și simplu. Uite așa. În spate avem cele 3 piciorușe care sunt ținute doar de sky. Se desfac puțin și e gata baza panoului solar. Din punctul meu de vedere, v-am spus, dacă sunteți călători sau folosiți așa la partea de călătorit, ieșit în natură, cum vă spuneam, uite, pentru un frigider, poate, nu știu, încărcați laptopuri după voi, aveți tot felul de chestii, frumos cu o stație de curent, un panou din ăsta v-ați scos. Sunt multe cazuri când un panou solar din ăsta pliabil poate să salveze situația. Eu la dubița noastră am preferat să am cumva acoperire din toate direcțiile, am și încărcare de la alternatorul mașinii, am și panouri solare fixe pe mașină, dar, repet, sunt multe cazuri, mai ales în perioada de iarnă, primăvară, când soarele este mai jos, atunci e bine să poți să pui cât mai bine poziționat panoul spre soare, de preferat la 45 de grade, și de multe ori un panou din ăsta de 200 de W poate să bage mai mult decât cei 400 de W fix puși plat de pe mașină. Mai așteptăm cu frigiderul până se răcește. Între timp au trecut aproape 30 de minute și stația de curent a scăzut la 97%. Vă las iar aici să vedeți. Și am zis hai să conectez deja panoul că o să poată să încarce. 134 de W bag acum cu soarele ăsta și consumul este 45-48, tot așa. Am mai intrat acum în aplicația frigiderului. Nu-mi dau seama exact ce se întâmplă, doar pot să ghicesc. Cred că răcirea oscilează. Din câte văd, congelatorul acum arată -2, mai înainte mă arăta -5 și scade foarte repede acum partea de frigider. Deci cred că lucră mai mult ca sigur sub același compresor cum ar veni. Îți răcește ba congelatorul, ba frigiderul. Asta e un lucru iară foarte important de știut, deci nu merg ambele în paralel, ci oscilează de la una la alta. Dar ce voiam eu acum iară să vă arăt, că intrăm înapoi în aplicație și vedem, cum spuneam, 136 de W cu soarele ăsta, care o să vă arăt acum, vă pun pe ecran imagini, să vedeți că nu este o zi perfect curată, ci este o pătură de nori fină. Încep să înțeleg sistemul de funcționare, fiind prima oară și fiind primul frigider pe care îl folosesc cu sistemul ăsta dual. După 32 de minute, partea de frigider a decuplat, dar din inerție a coborât până la 0 grade, iar acum din nou începe răcirea pe partea de congelator. Deja este la -5. Foarte interesant, vedeți? Facem clipuri, facem teste, bineînțeles. O să vă rog să ne urmăriți în continuare clipurile noastre de călătorie, pentru că noi sperăm să urmeze cât de curând și cât mai multe, să începem sezonul în plină forță. Frigiderul ăsta va fi după noi tot sezonul care urmează și poate chiar și celălalt, nu știm. Ideea e că noi am înlocuit frigiderul ăsta nu pentru că ar fi avut ceva sau nu ar fi făcut față, dar am vrut pur și simplu un nou sezon, un nou frigider și, bineînțeles, să avem congelator. Cum spunea Iasmina, am fost anul trecut în Norvegia, am găsit înghețată 16 bucăți cu doar 10 euro, în ideea în care dacă cumpărai dintr-o stație din asta de benzinărie, era, cred că, 20 de lei o singură înghețată. Și noi am găsit în supermarket aceeași înghețată cu 50 de lei, 16 bucăți. Și atunci am stat și ne-am gândit, bun, dar nu pot în frigider să o bag, nu pot frigiderul să-l duc la -5 grade, ce fac? Îngheț tot ce am acolo, lapte, tot felul de lucruri. Și atunci am zis, bun, o să vrem neapărat un mic compartiment pentru, uite, poate o înghețată, poate mici chestii congelate de pe 2-3 zile, poate să le țin. Nu vrem neapărat să folosim congelatorul non-stop, tot timpul ceva în el. Dacă nu avem ce pune, îl setăm și pe el pe modul gen frigider
Și aia e. Voiam să vă mai zic că frigiderul ăsta la noi tot sezonul trecut cred că a funcționat undeva mai bine de 5 luni în continuu. Mă refer în decurs de un an, pentru că am avut o ieșire de 2 luni care a mers non-stop, am mai avut acum recent în iarnă o ieșire de o lună când a mers non-stop și atunci am mai avut câteva ieșiri de câte 2 săptămâni și bineînțeles ieșiri de weekend de 2, 3, 4 zile. Repet, în decurs de un an, nici un an, pentru că la noi de undeva cred că de vreo 10 luni îl avem frigiderul ăsta, a funcționat mai bine de 5 luni. Deci este testat și este garantat că vă ține mult și bine. Bate vântul din nou. Bun, mai aruncăm repede un ochi. Da, este la minus 8 grade deja, am oprit înregistrarea ecranului, dar o să vă rog să mă credeți pe cuvânt. Eu zic că în următoarele 2-3 minute ajunge la minus 10. Asta înseamnă că undeva în 40 de minute a răcit afară în soare, partea de frigider până la momentan 0 grade și partea de congelator chiar acum a atins minus 10. Cred că e o performanță foarte bună. Dacă o luăm așa, din stație mi-ar fi scăzut 4%. Este o stație de 1056 de Wh. Deci ca să ducem un frigider de la temperatura de afară de 20 de grade la minus 10, respectiv 0 grade, ne-au luat aproximativ 4%. Odată răcit, acum cu siguranță el nu va mai funcționa non-stop, ci va mai decupla din când în când. Eu zic că e timpul să îl montăm în mașină, să vedem cum se încadrează în peisaj. Am adunat tot setup-ul de aici, că nu mai era nevoie. Și foarte scurt vreau numai să vă arăt în comparație dimensiunile, pentru că noi pe ăsta cumva l-am luat ca să semene cât mai mult dimensiunile cu ăsta, pentru că așa ne permite loc în dubiță. Lungime, cu mânerele aferente, aproximativ 60-61 de centimetri, respectiv 61 de centimetri. Lățime, cu mânerul ăla de la troller 40 de centimetri. Aici neavând mânerul îi 37-38 de centimetri. Și înălțimea lui ăsta aproximativ, uite, 49 de centimetri cu 51. Asta e mai înalt cu vreo 2 cm. Să și vede dacă vă uitați. Momentul adevărului. Să-l băgăm în interior. Am pregătit locul în dubiță. După cum puteți vedea, am un lemnuț, 2, 3, 4. Astea sunt punctele care îmi ține mie frigiderul să nu se ducă stânga-dreapta, față-spate. Acum doar îl iau și îl trag la locul lui și ar trebui să potrivească. Uite aici. Absolut, uite, niciunde nu poate pleca. Luăm mufa, îl mufăm, după cum am auzit, piuie. Îi dăm pornire și uite-te, de cât timp a fost decuplat, cred că am stat sincer vreo 20 de minute aproximativ. Frigiderul a ajuns la 7 grade cu plus, iar congelatorul la minus 1. Dar l-am mai și deschis de câteva ori, că am vrut noi să vedem ceva prin interior. Bun, cam asta este. O să trebuiască să-i găsim aici o variantă să stea cum trebuie, pentru că se aude un mic bârâit de la ceva, auziți? Dar e în funcție de poziție, în funcție de cum stă. Și din câte am observat, face doar la început câteva secunde când pornește, după aia se face un pic mai silențios. Cam asta a fost și cu prezentarea frigiderului de la Vevor, cel de 40 de litri dual, celălalt de 40 de litri care e doar cu o singură încăpere. Noi ne-am pus cartofii la fiert, avem deja pregătită și carne, imediat o frigem. E aproape ora 5 după masa, suntem super mulțumiți de ce vreme faină am prins să vă putem prezenta. Repet și o mai spun încă o dată, intrați în descriere unde găsiți link-uri, coduri, tot ce aveți nevoie pentru
a vă comanda și voi produse de la Vevor. Eu am fost Robert, în spatele camerei este Iasmina și noi am fost Dubițarii motocicliști. Să ne vedem cât de curând pe drumuri. Ciao!